Ultima aplicație pe care am încercat-o și am cumpărat-o este Maven Lite. Citisem de mult timp diverse articole și, de asemenea, vizionam multe videoclipuri, dar aplicația mergea doar pentru iOS. Sunt cei care au vorbit despre el într-un mod mai puțin pasionat, alții l-au comparat cu aplicații căutându-i argumentele pro și contra, în timp ce piloții adevărați l-au găsit interesant. Acest lucru se datorează faptului că au fost create operațiuni de zbor semi-automate care, dacă sunt efectuate manual, sunt complexe și adesea imposibil de efectuat. În primul rând, conexiunea dintre telecomandă și dronă este excepțională, de fapt mult mai rapidă decât aplicația de Fly. Dispunerea panoului de control de pe display este curată și bine structurată, astfel încât să puteți vedea clar ce transmite drona. Este indicat să verificați cu atenție dacă există o acoperire adecvată prin satelit înainte de a începe să zbori, deoarece aplicația necesită informații precise, iar din câte am observat, nu dă undă verde pentru a zbura dacă nu sunt atinși niște parametri de zbor. Pilotarea dronei cu sticurile originile sau cu cele noi și mai lungi imprimate 3D este aceeași, răspunsul este întotdeauna progresiv și liniar. În modul cine, care se numește aici tripod, este cu adevărat cel mai bun, mult mai bun decât aplicația producătorului.